Bă, Aline, avem o problemă. Avem doar apă și trebuie să mai adăugăm antigel până la nivel, până la jumătate. La nivel? Da, pentru că vezi, acum e și pe minim și e și doar apă. Trebuie să-i punem până la jumătate ca să fie apă cu antigel. E bucșa din brațul care ține amortizorul. E de asta pivotantă, da. Ca la BMW, nu? Bă, ce țeapă mi-a luat, m-am uitat la pivot și 10 minute. Da, e cam același joc și aici și aici. Ce-o fi avut aici? I-a tremurat mâna? Hai băiețel! Hai că poți! Ăla e. Nu mai mâncat papă, era murdar. Da, mă, uite, e curățel aici. Deci clipul ăsta trebuia să fie cu Infinity ăla, dar n-a venit piesele. După aia putea să fie cu Touareg-ul ăsta, Asta, dar s-a mai filmat. Asta plus că proprietarul a uitat să ne spună că s-a documentat și e recomandată și un reglaj de tacheți. Ok. La fiecare 90.000, mașina are vreo 110-120, deci e la prima tinerețe. Se comandă garniturile de capac pe original, nu există și durează. Și o să facem totul odată și o să avem un clip foarte tare. Dar nu acum. Deci noi acum doar facem reclamă la un clip viitor și ne vedem... Bine, nu ne vedem în episodul viitor. Și avem ca backup două golfuri, unul un GTI. Da, mă, aici e, mă, tragedia. Gata, mă. Trecem la tragedie. Dar sunt multe probleme. Vă place. Vă place cu multe probleme, deci totul e ok. Vi le prezint Alin imediat. Ce motor avem aici, Alin? Un 2.0 TDI BKD. Bă, de ce ai știut? Păi am făcut constatarea cu o săptămână și un pic, cred, și a rămas mașina la noi. Ideea pe următor. Avem folie de alternator blocată. Ok, de-aia cu frai? Da, care merge motorul foarte, se bulbe așa, se... Ulei mult în zona asta, să presupunem că a vărsat cineva pe lângă, o să curățăm și o să înlocuim garnitura de pe bușon. Bușonul de umplere. O să curățăm zona asta și nu știu exact dacă o să înlocuim și eghereul și clapeta. Clapeta, din câte am văzut eu, funcționează, că am verificat dacă închide când se oprește motorul. Iar la eghere i-a recomandat clientului înlocuire, nu știu dacă se face sau nu, dacă doar îl curățăm, dacă îl înlocuim. Noi am recomandat înlocuire cu totul. Și mai avem o problemuță pe partea de antigel, din câte știu eu. Avem ceva murdărie aici, doar că problema este cu motorizarea. E cam... Și la modelele acestea, adică dacă era orice altă motorizare, i-am fi recomandat omului să înlocuim răcitorul, antigelul ei și era tot în regulă. La motorizarea asta, cu două axe, cu came, pompe lize, apar fisuri închiloase. La cele 240, la cele 270. Și atunci, când apar fisuri, e un pic mai complicat. Dar o să începem cu înlocuire răcitor și antigel și ulei. Și dacă tot face, trecem la chiulasă. Ce trebuie să înlocuim niște furtuni? Uite, furtuni de combustibil. E din cauza capacului. Unde stă capacul pe el? Aici și aici. Mai un pic și le găurești. Da, nu e bine să mergi cu regăurici. Păi da, că nu prea merge mașina fără motorină, nu. Dăm scutul jos ca să dăm furtunul de la intercular la galeria de admisie, ca să putem să scoatem răcitorul ușor. Uite, este clipsuri de alea rapide, nu? Originale. Da. Sunt... Bine, cu răsucire cumva. Da, dar sunt la modele mai rare. Ai grijă să nu, că nu se găsește. Îți dai seama. 1. Mai avem unul aici.
E același model? Da, da, da. Aș fi mers mai degrabă pe șorcii de plastic, dar cine spune să judec. Și scurgeri și pierderi. Nu mai îmi place, vrei să te mint? Bă, Și acum e smoală sau e... știi care e treaba, Araș? Tot uleiul ăsta care ajunge pe furtunile de antigel o să le umfle și la un moment dat o să spargă. Și atunci o să începem să înlocuim preventiv niște furtunuri de antigel. Sau să le recomandăm cel puțin de înlocui preventiv. Bă, mă așteptăm să curgă mai mult. Dar nu poți să-și puțin. Nu, da, nu e nici pauză. Nu mai știu câți kilometri are. La BKD trebuie să știi câți kilometri are. Da? Că dacă a trecut de 300, Îi faci pomană să știi. iei în calcul mai repede Altă mașină. fioloasa aia. Îi schimbi fioloasă. Trebuie. Da. De? La ce dăm bătaie? Prima bucată. Să o curățăm și să ne înlocuim garnitura pentru că ea funcționează încă. Opa. Nu e foarte colmatată. Nu, dar în momentul în care începe să pierde pe la găurile astea din lateral de aici, nu prea mai avem ce să-i face și asta e original. Și atunci o să recomandăm, chiar dacă multă lume zice că se curăță, o să recomandăm înlocuirea lui. Asta ce culoare e? Roșiat. Culoare de must. Ce ai vrut să faci? Am mai vrut să fac să nu spart. Să nu curgă în recuperatorul de ulei când vreau să-l scot. Și o să punem răcitorul, îi punem apă curată cu soluție de curățare, o încălzim și dăm drumul și după îi punem antigel curat. Vezi cum sunt intrările? Acum să facem un vlog în care nu vorbim nimic. Trebuie și dai sunetul de tot. Dar nu pui muzică sau ceva. Nu lași nimic. Da. Zero sunet. Cu și alb-negru. Uite, vezi? Frumos pe unde e tanșa și pe unde se udase, pe unde trecuse, sunt șanse să nu mai etanșezi. Pe aici dacă scapă nu le amestec, doar curge din bloc și carcasa filtrului afară. Dar nu are cum să le amestece, pentru că nu are canal de antigel acolo. Dacă în interiorul lui este ceva problemă, ceva fisurat, atunci poate să ajungă în ulei. De fapt timp, să ajungă ulei, să ajungă ulei în antigel. 2005. 2005? 76-2005. Mă întreb pe mine să vedem un pic ciudat culoarea. Culoarea cui? Uleiului. Da, și cum e gri așa. Dăm curelușa la o parte. Și acum încercăm să oprim palele
și să învârtim și nu-mi permit să se învârtă. Se desfac așa. Se văd palele care se învârt acolo. În momentul în care le-am blocat, mă lasă să învârt de folie, vezi, din spate. Este care în trecut nu se întâmpla. Asta e șmecherie. Și are foarte multe Beneficii. Da, și din contră face foarte multe probleme când se blochează. Adică poate să oscileze relantiul, poate să stea mai durată, poate să dârdie motorul, să meargă întrerupt, să facă o grămadă de zgomot și de probleme. Am zis că o să înlocuim doar garnitura de aici, dar a venit cu tot. Ah, ok. Deci înlocuim bușonul de umplere ulei cu totul, pentru că aici avem multicelule. E cu 5 mm mai lat. Cercarea numărul 2. Nu pot să-mi dau seama, mărăre, și unde am greșit eu în viața asta. 105, asta are 107. E vreo 2 mm. Așa din poză sunt la fel. Dacă îmi cobori un pic, ăla din dreapta este un pic mai mare, cel puțin la partea de corp. Un pic mai înalt. Și evident un pic mai înalt și la partea de cuple. Garniturica e aici. Asta intră, văd. Diferența mică contează. Dăm capacul jos ca să facem reglajul de injectoare și să înlocuim garnitura. Și cu ocazia asta vedem și cum se prezintă motorul în partea de sus. Dacă are niciurile acelea de presiune de ulei la locul lor, dacă e tot în regulă. Este modelul cu majorarea prezonului de la relantinzătoare. Așa. Uite-l. Volkswagen. Original. Aici avem mitul la locul lui acolo. Și aici. De acolo? Asta fiind cu două axe, are doar două nituri. Restul, care sunt cu o singură axă, au 4 nituri. Au călăreți ăștia separați. Da. Mai arată rău. Axă, uzură, ce se vede? Nimica. Nu fac uzură. E și dunga aia de acolo ce? E aici cu tine. Se prostește și ea. Nu mai e ok. Dar la motorizarea asta, fiind de 2 litri, avem imbus la pompă. Și atunci... Deci pe lângă șurubul cu majorare, mai e și imbus la pompa de ulei. Sunt câteva chestii de care trebuie să ții Le are pe toate, practic. Are asta. Full option. Dar și când mergi cu ea,
Mergi. O obosivă are. Mașina asta. Deci rătiți arbole petit în sens orar până când rola brațului colbător este ridicată la nivel maxim. E la fel ca la 1.9. Și uite, vezi acum acționând 3, nu 2. 2 până când e cât cel mai apăsat. Ok. Am slăbit asta. Scoatem acum afară. Și acum dacă reglajul e făcut corect sau dacă a rămas neschimbat, ar trebui să mă las să rotez decât 180 de grade când ar strâng. Adică să vin de aici, aici. Și am venit până aici. Și am mai venit și tocmai acum. Aici au oprit rezistență. Ideea în felul următor așa. Până nu ne asigurăm că nu avem fisuri închiloase, adică până nu vedem vasul curat aici, nu are sens să înlocuim mai nimic. Și așa că facem un reglaj pentru că mergea motorul un pic prost, cu toate că puteam să dăm vina doar pe fulia de la alternator, dar oricum era plină de ulei capacul și pierdea și prea garnitura, așa că am ales să înlocuim garnitura, facem reglajul fără să înlocuim pastiluțe sau o-ringuri de injectoare, ne asigurăm că e tot ok, merge cum trebuie motorul și că are antigelul curat și după se recomandă înlocuire de o-ringuri și înlocuire de pastiluțe și ce mai trebuie. Dar asta peste ceva timp când ne asigurăm că e tot în regulă. Peste câteva mii de kilometri eventual. Deci care e chestia cu 180-ul? Trebuie strâns până la maxim. Da. Până apăsăm pastiluța asta, până strângem complet arcul injectorului sau ce strângem acolo sub papa injectorului. Și după rotit, desfăcut 180 de grade. Deci tu de asta dacă strângi acum trebuie să strângi... Trebuie să-l strâng doar, dar l-am rotit pe amândouă până acum mai mult de 360 de grade. Bine, asta mai puțin. Ba da, nu am avut. Ideea e că el trebuia să fie slăbit. 180 și să mă lase să rotez doar 180 ca să-l strâng în poziție maximă și să revin la loc, dacă era ok. Adică inversul montajului. Da, o să mai trebuiască să intervenim, acum facem doar să ne asigurăm că merge ok. Iar chestia cu reglajul e că dacă nu s-a făcut de foarte mult timp, pastiluțele alea și cea de pe injector și cea de pe călăreț se uzează. Dar e fiecare acolo, se apasă în permanență pe asta și se apasă tare. Și atunci se face o uzură și trebuie reglat o dată la ceva timp. Și nu știu să zic la un moment termen. dat schimbat. Da. Și pastiluța și bucățica de metal din mijlocul injectorului. Că se schimbă ambele, se găsesc în kitul de garnituri al injectorului. Adică când se face treaba asta, se schimbă cu totul. Deci plecând de aici, și aici 180 de grade. Aici 360. Și aproape încă 90. Cam atât. Și aici au pus rezistență. E posibil ca pastiluțele să fie originale. Da. Buzură ca la balamuc. De asta dacă o să modifice mersul mașinii și să meargă un pic mai bine și rezolvăm și cu partea de antizor, o să recomandăm mult pe viitor să vină să locuiască ori, pastiluțe și tot ce trebuie. După montarea, reglarea, orice ține de injectare, trebuie neapărat rotit motorul să ne asigurăm că se rotește ok. Pentru că dacă se greșește reglajul și apăsăm prea mult sau ceva pe un injector, nu o să ne învârtim motorul. Și atunci nu e ok. Dacă e prea strânsă o pârghie din aceea, nu ne lasă învârtim motorul și nu e ok. Deci am plecat de la 4 și am apăsat 4 din nou. Deci e tot în regulă.
Și aici, și aici. Copii ilustrezi. Flow still hot like Phoenix. Shine so bright, I'm gleaming. Deci o să lăsăm motorul să meargă cu ăsta doar pentru 5 minute după ce încălzim motorul. Adică îl încălzim, poate că înseamnă să meargă doar 5 minute. Bam, bam. 3, 2, 1, hai! Revelion. Bele arăt. Să știi că l-am căutat și original, doar că se găsește tot ansamblu cu conductele de metal, cu tot și atunci nu merită înlocuit Oricum, așa. asta e pentru combustibil, adică nu Da. e același lucru, doar că nu e îndoit. 8 mm. Dacă vrei le facem cu tot. Ok, păi dau sus să bag furtunul și bag antigel curat. După ce ai plecat tu, să știi că am mai pus încă o dată apă, am lăsat-o să meargă puțin, i-am dat drumul, am suflat, după am scos furtunul, am pornit-o și am pus apă în continuu până a început să cadă un pic mai curată, dar tot o să trebuiască făcut încă o curățare pe viitor sau ceva. Adică acum o să ne asigurăm doar că nu o să intre ulei în antigel pe viitor, dar depuneri o să mai tot apare, că o să se tot spele în permanență traseul, nu o să avem cum să facem curat. Uite ce intrăm acolo. Da. Ambreiajare? Băi, da. Și de câte am vorbit cu proprietarul, este înlocuit acum 2-3 ani, pentru că în momentul în care am văzut că motorul are o vibrație destul de mare și se
se oprește și foarte, foarte urțel, am presupus că este volantul dus sau blocat. Dar când a zis omul că a fost înlocuit acum 2-3 ani, l-am exclus, dar cred că revin din nou la aceeași părere. Pentru că se oprește în continuare destul de brusc, clapeta funcționează dacă închide aerul, dar mașina tot se oprește urțel. Și atunci o să-i recomandăm omului probabil în viitor și înlocuire de ambreiaj cu tot cu volan, suporul de motor, dar toate astea numai după ce se verifică, adică după ce ne asigurăm că nu bagă ulei în antigen. Adică nu trebuie să le facă chiuloasă. Exact. Adică să o schimbe. Sau să o înlocuiască. Da. Oho. Dar tampoane de motor, cel puțin ăla de la cutie, Da, o să trebuia să înlocuite toate. Tot. Bine, sunt chestii care se fac la o mașină de vârsta ei sau la o mașină cu un număr de kilometri. în cazul ăsta având 277.695 Și 18 ani. în bord, Da. Și 18 ani în buletin. în buletin. În talon. Și atunci o să trebuiască înlocuite câteva piese dacă vrea proprietarul mașinii să o pună la punct. În final o să rămână să vedem după câteva mii de kilometri dacă bagă mașina ulei în antigel, ca să știm ce facem în continuare. Și cam atât cu această mașină, dar vrem să auzim de la voi ce probleme ați avut cu Golful vostru sau care a fost problema care v-a supărat cel mai mult. Și atât. Și ne vedem data viitoare cu un Infiniti poate sau un Infiniti sau poate cu un alt Golf, cine știe. Nu, sau poate cu un Infiniti. poate. Păi, pa. Pa.